de fain așa, n-ai treabă. Nu mă îmbarc. Așa ne. Și ce het, că nu pot să văd. Da? Ăla dă-te bătele așa. Nu mai are, nu știu care-i treaba. Îi dau ore așa pe ecran. Apare. Mă uitat să văd. Dar pe ăsta focalizează, nu știu cum pe tine. Cinematic? Așa nu pot să vezi? Da, nu. Lasă nu știi, să-mi trimit și mie ce ai filmat. Ce să filmezi, nu îți trimit nimic. Pe TikTok, nu? Ce mă vezi de treabă, că nu-ți dau nimic. Ca și alalți, Ion și Andreea. Dar este așa vostă aici. Nu cred că ai băut acolo. Ce e aici? O zapă numai pus să fii.